Eu sunt Condri și am revenit cu meci de FIFA contra Deu. Prietenul meu praf, care nu știu joace FIFA. Vai de capul tău. De data asta eu joc cu asemănac și el ca de obicei e un praf ce joacă cu Chelsea. Bă, bună glumă, dar să nu mai faci bine. Nu l-am partițar. Bam. Essen, afară din steaua vară. Măta, afară. De, hai. Să vedem ce praf. Oricum eu știu că e praf, dar vă joc cu el așa, super pe mine. Haide, start. Acum el visează, știi? Cât vrei, 19-0? Mă mulțumesc cu întregere pentru mine. E lag? No, e lag. Treabă e asta. Băi, ce face? Dai 1-0? No. Apără tătărușanul. Cine e ăsta? Îmi pare că pe ăsta nu-l cunoști. Benjamin. Barjamin toată ziua. Bang! El e chior, scuzați. Dacă nu era deviat nici... E Dar nu a fost, greșeală. am dat din greșeală cu A. Puțin lag. Băi, ce face? Pentru chior. Lasă minge acolo. Îmi bag. Upsi, se mai împrântă. Cagheți. Foarte bine, portocala aia, meu mic. Îngheț. Hop. Printul, mă, și... Oa. Băi, ce face ăla e? Am lag, ești nebun, iar. Dar ce să zici tu acum, chibă tai? Nu vorbești serios, deci chiar am lag. Videoclipul spune adevărul, fără niciun pic de lag. Tu nu, dar eu da. Probabil de la fluderii mei din calculator, dar nu este nicio problemă, o să-l bați așa. N-ai unu. Noi unu. Uite, Falcao. Hop. O ridica mâna, auzi că vine Godzilla. Da, abia aștept să văd filmul. Chiar azi m-am uitat la vreo 7 trailere, da, pare ok. Oricum e fain și la din 98. Da. Dar să revenim la Las că mai bine ca acum singur 1-0 acasă. pentru mine. LOL avem puțin lag. Ai de capul meu. Am încercat să dau un șut așa cu Q. O leacă de nu intra direct în vincluleț. Nici Da. Hagi nu mai dădea așa goluri cum dădeam eu. Acum ce să zică și el, a dat și el, a avut și el ocazie. Ești un praf, fraiere. Ești un praf. Foarte bine. Praf. Nu, dacă auziți niște pumni în tastatură sau niște mouse-uri pe rău, să știți că sunt de la el. Nu, de ce am făcut? Oi. De Hai. Idi, de ce puteți să faci așa ceva? Nu, ai de capul meu. Shit. Era gol. Aceea, bro. A fost așa un leg spike. Leg spike. Bang. Ar! Penalti. Penalti. Da. Să fie penalti. Și penalti. Ai. Gol. Băgană, și ce noroc Eu are. nu sunt prost ca tine să dau la 7 metri peste. Vedeți, da, ce noroc are omul. Uite aici. Aha. Uite, au aplaudat Roma, tău, l-ai văzut, da? Ha, Roma. Pac. Cu de-astea știi unde te duci, da? La hoi. Mamă, tare. Forța Steaua. Forța Bănel. din Țigan. Steaua Var. Eu am și țigani. Uite țiganul. Și Falcao leacă țigan. Băi, dar ce faci? Pac. Mamă, ce lag. Așa a revenit. Dacă nu... Am uitat că Monaco... Noroc e penaltiul ăla retardat. Băi, compară tu Monaco cu Chelsea, da? Mai avem o șansă cu Bayern, așa, cu Monaco. Hai să joci cu cine vrei. Tu ce ai ales mâna? Am putea joc cu PSG-ul. Și cine nu te-a lăsat? Sufletul meu de stelist. Aolea. Sufletul meu de Dinamo Vis, de fapt, uite că e... Mi se spală, Stelist oricum, chiar dacă joc în culorile Dinamo. Fără de pe mână, nu te speria. Da, ce-a făcut? Nu! Da. Da? Forța Bănel.
România. Uite aici, autogol ca în Bernabeu. Ca în Bernabeu. Bă, ce pana mea leg spike-uri? Au. No. Asta făcea Buba. Și nu. Roma tău era dus pe țigări, săracul. Pescuit. Te rog. Fai să-mi bag. O ratez! Ți-am zis. Shit! Ai de cap! Bine, bă! Din vară la Steaua! Ce noroc pe tâmpie. Da, să sugi. Din vară la Steaua, am zis. Nu! Ia, fraiere, bară gol, cred. Crezi prost. Oricum a fost aproape de bară gol, uite aici. Ah, pe aproape. Ai de capul meu! Când mă să aibă fraierul! Cine să aibă bulanele sau tu? Vreau replay! Da, asta e replay. Vreau replay! Acum îți dau replay cu golul meu, stai așa, lol, lag. Uite-le aia. Avem lag. No. E, Roma asta ți-l căsăpești pe oamenii Roma, de asta, Roma. vorbesc cu hopici. Ala, hai Tulan. Tulan. Ai, tu l-ai, pase pe vale. Ai ce noroc ai avut. Bă, ce s-a îndreptat defensiva. Nu mi-a dat jucătorii care vreau eu. Da. Ce să zici tu acum? Ue, du-te acasă! Surai. Ah. Bang. Ah, direct, cum n-ai... Se jos. A, și tu ai lag? Asta a fost freeze, nu a fost lag deloc. Ue! Ești împit? Ce-o vrut ăla să facă? Ue, hopu! Ue, țigan! E hopici în conversație? Da, cat. Apu ce ești de hopu? Țigan. Pentru țigan. Da, nu cred. Vrei să-mi dai 3-1? Care este? Sunt fața lui. Ce-a fost asta? Da. Ui, ce făcea Nu, portarul? ăsta a vrut să fie o sută centra pe lângă. Mie mi-a plăcut cum a făcut portarul eu. Deci n-am mai văzut pe FIFA 2007 să facă așa, până acum așa portarul. De mai bine o șutez. Ai ce scos-o fraierul. De asta îmi place mie. Stai puțin. Hai bă, nu te mișca. Vreau să îl iau pe la spate. Na, dar dă-mi omul care vreau eu, frățioare, dacă nu dai, dacă nu dai, nu dai. Hai. Hai băga mea banii eu. 2-1 cea mai nasol scor, hai lasă. Moment de freeze, dar nu este bani. Tiară. E să mor tu, e. E, dar de ce ești bun? A, mă gândeam că... Hai să-mi bag picioarele. Nu e Falcao. Faci de rușine. Petre are lag iar. Da, să știi că chiar e puțin lag, dar... Din cauza la PC-ul de carton al lui. Din cauza fiul la cartona tău. Iar vrei să încep să mă lag?
Aoleu. Nu. Nu. Nu am eu. Lag. Come on. Come on, see? Hai băga mea. Mă așteptam la pas pe Te-am rusat acolo, habar n-am, dar nu mă întreba. Tot un gol trebuie să-ți dau. Nu, Drecu! Da! Du-te de aici. Vedeți, dar acolo noroc, nu la mine. Offside e asta. Dar nu a fost. Ești Da. purtat? Băi, nu pot Hai, ce- să poftim? crede! Da. Hai că deja ați învățat prea mult noroc. Băi, du-te mă ta. Dar am spus că nu, da. Stai că mi se... N-am spus că nu jurăm. Bă, lag ești. Deja mă oftic. Normal că ești lag. O să uite. 3-1. Dacă auziți tastaturi, pumni tastaturii sau mouse-uri pe jos... Băi, a 7 oară când zici, încetează. Nu fac ca tine. Da, ori le scoate CHT-ul. Trebuie că arbit. Ce? Nici nu mă așteptam. Nici nu mă așteptam să intri parte și în offside. Lag. Serios. Băi, actorii s-au tot ce caută acolo, că el e atacant. Eu? Joacă mai bine acolo. Hai, du-te. Țiganul de Traore iară face treabă bună. Băi, băga mea așa. Îmi bag. Aram cu tractorul, offside, mă, nici nu mă gândeam. Arai cu tractorul ăsta dacă mi-și apasă aia. Și eu dat. Băi, să-mi bag piciorul eu, frate. Crezi că eu joc FIFA de ieri? Dar nu jos de mâine. Te-am intimidat la ce? Băi, să-mi bag. Ești nebun, mai scoate mult, frate, și Asta nu este nimic, ca să-l Da. vedeți, nu este nervos. să o sugă. O schimbat până acum, Da. n-ai știut tastaturi. Uite-o leac, uite-o leac, uite-o leac, uite-o leac. Băi, ești nebun. Nu, dar o dat, sărac. Minutul 69. Timp pentru un gol. Corect, 4-1. Știi că e out, nu? Băi, Bravo. băi, ce pe... Ba. Uite-le aia. Ce faci? E... De live, acum mai scutea și pe asta. Acum este, dacă i-ați dea mufa, acum ce mufa are, mă pune să râdele pe care antez eu. Up. Au, făcea buba Acum acum. să egalez. Ok, o să fie 4-2. Numai zilele bune mai așa și de astea. Când nu erai și tu prost. Ai să mor tu. Să-mi bag ce Nici n-ai rachetă. văzut-o. Ce rachetă. Nici n-ai văzut-o. Uite acolo, stop. Da, nici nu o văzut-o, stai așa, încă o dată.
Nu e unghi bun. Încă unul, din față. Nici, hai că-ți vedeți așa de la bine. Bum! Nici nu-au văzut-o. Da, hai. Pasă, frate, cu capul. Ochi. Ochi. Mamă, ce lag am. Hol. Se merge în reluare. Mai poți, frate. Mai poți. Mai putem. Dă-i, băiatule. Hai. Băi, deci nu pot să cred așa ceva. Băi, omul ăsta e fatal, ce? Da, că și tu ai avut 2-3 faze în lagul cap. vieții. Bă, am lag, ești nebun. Dar lag așa, nu jucărie. De acolo e greu să dai gol, mai ales ce. Ți-am dat ieri cu robă, n-ai uitat? A, colțul lung la Cehia. Nu pot să cred că eram pe minge, cum n-ai bă sărit? Ce eu da, disperat. Nu? A, băga mea și picioarele, că l-am văzut mai în față, oricum era opția de acolo. Ue, nu știu cum intervin oamenii tăi așa direct. De fapt știu cum, dar eu nu prea pot cu Monaco, că e cam slabă de offside. Hai, lasă-o că a fost offside oricum. Mi se pare că nu. Băi, ce-am făcut? Ce-ar fi? Da, mă gândeam. Dar oricum e 4-2. A, oricum e gata meciul, cred. Oricum îmi dai revanșa. Uei! Uite, și ăsta era gol. Bun, prieten, mersi că m-ați urmărit. M-a bătut. Mai ori decât m-am bătut pe bineînțeles, da. Oricum, îmi iau revanșa. Bun, Salut!